Bună! Eu sunt Ștefcer din YouTube și azi jucăm la Stumble Guys și haideți să jucăm cât de putem. Azi jucăm la Stumble Guys și azi facem de 3 runde. Și dacă vedeți acolo că am 3% baterie și trebuie să fac... Dacă până la 1 o să stâng video și atât. Haideți să începem la Stumble Guy. Vedeți că sunt atât de expert. Bine, haideți repede, pentru că eu sunt un pro gamer, Stumble Guys. Am început în septembrie și sunt nivel 20. Eu nu știu, dar așa eu pot să fac. Am învățat de mult. Cât prima dată am început, a fost prea greu. Cât a început prima dată, cât a fost septembrie. Deci, așa. Deci, Rush Hour. Bă, asta eu nu sunt atât de bun acest nivel. Bine, odată am făcut de câteva ori XOA failed, dar bă, cât am? 2%. Bă, trebuie să fac repede videoclipul sau o să stângă telefonul. Nu pot să cred. Bă, reclame, lasă-mă cu reclamele. Haide, asta a fost prima. Haide a doua și a treia. Până la a treia eu termin. Bă, trebuie cât de repede sau o să eu pierd. Bine, haide să începem. Vedeți până la final dacă vreți. Nu să videoclipul, vă rog, faceți like sau subscribe sau vă ating pe voi prietena Discord. Stați să încerc cu acest Bine, haideți să încerc acest nivel. Bă, cine... Așa, deci, la Discord, dacă câțiva aveți și câteva nu, eu numesc Sigma Ștefan, asta codul meu. E contul meu la Discord, numesc Sigma, S mare, I-G-M-A, după, nu împreună, după S mare, T-F-An și după aia e un cod 6749. Asta e codul de la Discord. Numele meu și Edi. Și numele. Haideți să începem la Battle Rocket. Bă, deci haideți să descurcăm azi. Oricum bă, amândouă am picat la apa. Ce amuzant, very funny. Bă, haideți să ajută omul ăla. Nu o să, oricum o să pierd. Bă, albaștri e chiar mai slabi. Haide, o să pun un cap de mort pentru că e din... Haide. Bă, plecat în apă. Haide, plecați odată. Boing. Boing. Bă, 6 la 5, haide repede. Sau să eu pierd. NPC-ilor.
NPC-ul. Dar trec odată în... O să pierd, dar nu e corect. Bă, da, haideți să fim serios. Haideți să fim serios. Oh, nu, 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 pum, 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 pum. Broah! Dar nu e corect. Bine, o sunt loc 2. Acum e finalul. Da. Bă, hai. Oh, haide începe. Începem. Bă, dacă vreți... Oh, nu, 1%, haide, Ștefane, cât de pot. Bine, haide să așteptăm. N-am timp până acolo, nu o să pierd după un minut. Rashhor. Bă, Rashhol, iară. Bă, cineva un special. Ho. Bă, am gândit că ești prieten cu mine. Bă, colegii mei n-are specială. Asta Rabbit Special. Xoaferd! Bine, mă! Bă, Block Dash e ce mai... E preferatele mele. E preferatele mele acest nivel. Dacă vreți să atingeți mie, vedeți numele meu de la Stumbleguy și atingeți mie la prietenii. Dacă vreți, știți, cum unde scrie jos Friends. Uitați canalul și vedeți. Haide, repede. Oh, nu. Așni. Bă, am făcut backflip. Iară? Bă, haide repede odată, oricum n-aș vrea să pierd. Nu. Bă, ați văzut că acest om ați zis să mă bate fix cu pumnii la mine. Bă, dar... Prank. Oh, nu. Haide să... shit. Deci, atâta videoclipul. Puteți atingeți mie prieteni, like și subscribe. Vă rog, like și subscribe. Pa!